Bine ați venit în Manila, capitala contrastelor, locul în care în fiecare zi este o luptă pentru supraviețuire. Aici viața e un meci de box în fiecare zi, chiar și cu pitici. Câștigă, nu știu, de cele mai multe ori cred că foame. Aici este locul unde totul pare posibil, iar vârsta nu pare să stea în calea nimănui. Aici fetele caută un confort financiar în oricine, iar oamenii străzii sunt tot mai mulți. Aici... Hai, dragii mei, că facem și pe asta. Suntem pe un cal în Filipine, în capitala Filipinelor, în Manila. Bine ați venit la un nou vlog de călătorie, marca Daily Sugars. The tour guide, The tour guide. What's your name? Danny, hello, my friend. Dani, îl am pe Dani aici cu mine, care mă plimbă cu calul. Salutare, dragi prieteni, și bine ați venit la un nou episod de vlog pe canalul Daily Sugars. Începem acest episod nou de vlog din Manila, capitala țării Filipine. Sunt în Makati în momentul de față și sunt pe strada care seara se numește strada cu beculețul roșu. Ziua este o stradă absolut normală. Mamă, dar ce poluare e aici. M-a spart. Haideți să vă arăt așa un pic contextul. Aici, în general, e plin de baruri, care în momentan sunt cam închise așa, pentru că funcționează doar pe timp de noapte. Și voiam să vă povestesc un lucru. Am fost aseară la un show cu bătaie cu pitici. Faza e că n-am putut să filmez decât anumite faze când se băteau pitici în ring. În rest n-aveam voie să filmez, pentru că în mod normal era un bar de fete, unde puteai să cumperi o băutură unei doamne sau domnișoare să te însoțească la masă. Și în pauzele dintre meciuri dansau fetele pe acolo și n-aveai voie să le filmezi. Dar o să vă las așa un pic aici să vedeți și voi. Mi s-a părut super tare, mi s-a părut că sunt într-un film, nu știu, un film făcut de Quentin Tarantino, ceva de genul ăsta, în care erau fete, erau pitici pe lângă noi, se băteau piticii. Era o nebunie absolut totală. Ia uitați și aici. Ăștia așteaptă să mă fură la semafor. Așa. Asta e strada pe care am fost aseară și aici e zona aia cu piticii. Se numește Ringside Bar. Dacă veniți vreodată prin Filipine și vreți să vedeți bătăi cu pitici, ăsta este locul. O băutură normală nu e scumpă. Dacă vrei să cumperi o băutură unei fete, mai bine nu. Mai bine nu. Așa, și începem acest vlog cu cel mai important, bătaia cu piticii. Despre asta era. Am vrut să-l bag într-un vlog neapărat, pentru că mi-au dat voie să filmez cu telefonul doar luptele acelea cu pitici. Și am zis, hai să le filmez. Mă, dar e închis tot acum, este ora 10 dimineața, caut să mănânc ceva, să beau o cafea și văd că este părăseală totală. Seara aici e vibe, dar ziua, uite, nici măcar ăsta nu e deschis, filling station. Mamă, nu știu atunci, o să caut să beau o cafea, trebuie să vorbim câteva lucruri, mai puțin importante decât bătaia cu piticii, dar trebuie să le vorbim. Și o să le abordăm în videoul de astăzi, pentru că am așa câteva idei pe care vreau să le discut cu voi. Stai, mă, e deschis aici? Hello, is this open? Ok. Ce faci, domnișoară, aici? Stați așa că mă îndrăgostesc. Thank you. Ia să vedem niște prețuri așa. 6-7 euro o masă așa de aperitiv din asta. Ia să vedem ceva mai... ceva de mic dejun. Au și ei pe aici. Uite, pizza. O pizza e 11 euro. Bă, scumpuț așa în Makati ăsta. De fapt, scump în Filipine, ce-i drept. Dar parcă în Manila e un pic și mai scump decât peste tot. Hai să vedem. Dar n-au meniu de mic dejun. Ăștia au doar prânz aici, nu? Uite. Am găsit aici. Astea-s. Cu cafea, cu de toate. Ce poate fi mai tare decât să fii în Filipine, în capitală, și să mănânci un mic dejun american. Ouă, pâine, gem, unt și bacon și ceva roșie nefăcută. Da, cam toate astea sunt undeva la 10 euro, care include și cafea și suc
și tot ce vedeți aici. Cel mai tare lucru din lume și cel mai satisfăcător lucru este să faci asta. Și apoi să se scurgă așa pe tine. Asta e una dintre țările alea în care cafeaua n-are niciun Dumnezeu și Dumnezeu nu s-a împrietenit cu cultura de cafea de aici deloc. Da, ce voiam să discut cu voi de fapt astăzi, un subiect legat de țară în sine, faptul că mi-am dat seama, mergând așa pe străzi, și cred că am deja o lună de când sunt în Filipine, în mai multe orașe, dar cel mai mult timp am petrecut în Manila, faptul că, deși țara este pe locul 5 ca nivel de sărăcie în Asia de Sud-Est, după Myanmar, Timorul de Est, Laos și Cambodgia, pe locul 5 este Filipine la nivel de sărăcie. Salariul minim pe economie pe zi este de 645 de pesos, asta înseamnă undeva la 10,5 euro. Iar ca să trăiești, o persoană o persoană care e localnică, să zicem, are nevoie de minim 1000 de euro pe lună ca să poată să trăiască, să zicem, decent. Dar însă, ca turist, ai nevoie de cel puțin 2000 pe lună, 2000 de euro pe lună ca să poți să trăiești aici, să faci câteva activități, să ieși, să te plimbi, să ai parte de câteva activități, să mai ieși și noaptea pe la baruri, să mănânci afară. Ai nevoie lejer de cel puțin 2000 de euro pe lună. Gândiți-vă că numai cazarea este undeva la media, să zicem 25 de euro pe noapte. Asta însemna undeva la 750 de euro pe lună doar cazarea la un hotel decent. Bineînțeles că prețurile se ridică în funcție de zona în care stai, în funcție de orașul în care ești. Pe insule probabil că e un pic mai scump, că e turistic. În Manila, dacă stai în zonele centrale, unde trebuie să stai dacă ești turist, minim 25 de euro pe seară, în cazul în care ai noroc. Se găsește cu 30 și cu 40 și prețurile urcă în funcție de bugetul fiecăruia. Și voiam să vă zic că am identificat nivelul ăsta de sărăcie mai mult decât în multe țări în care am fost și cumva oriunde mergi, am senzația că aici în Filipine, mai mult decât oriunde în altă parte, cel puțin vorbind aici de țările din Asia, în special Asia de Sud-Est, oamenii te văd ca un bancomat mergător, frate. Deci, pe bune, când te văd alb, cred că tu ești Dumnezeu pe pământ și controlezi banii. La tine cresc banii în buzunar la secundă. Pentru că oricine, de la orice vârstă, de la copii mici care sunt îmbrăcați decent, unii chiar și bine, cu Adidas care par noi în picioare, vin la tine să-ți ceară bani. Deci de la orice vârstă, cineva ori încearcă să-ți vândă niște chestii de care nu ai nevoie, de la pastile pentru potență, la gume de mestecat, la orice, ori direct cerșeală pe față fără niciun trof, fără să dai nimic la schimb pentru banii pe care îi ceri. Și am observat asta în special în Manila, că oriunde merg, toată lumea pare fericită așa la prima vedere, însă vin imediat după tine și zic să le dai bani. De parcă tu produci bani așa ca cresc la tine în buzunar, de parcă nu există limită la banii pe care îi ai. Și asta e un subiect interesant pentru că, deși oamenii sunt foarte prietenoși, încerc să-mi dau seama cât de reală este prietenia și fericirea pe care o arată ei față de tine și cât de mult este doar un truc sau este trucată pentru a te face pe tine să crezi că ei sunt fericiți să te vadă și să le dai ceva la schimb, adică bani. Și asta mă deranjează destul de tare la țara asta, deși îmi place extraordinar de tare, în același timp mă și deranjează. Nu mă deranjează faptul că e sărăcie, care, apropo, undeva la, cred că sunt 124 de milioane, dacă nu mă știu, sau 120 de milioane de filipinezi pe toate cele 7400 și ceva de insule, sau 7600 și ceva de insule, undeva la 10% din toată populația asta, deci undeva la 12 milioane, trăiesc sub nivelul minim de care ai nevoie ca să supraviețuiești. Și pe de o parte înțeleg faptul că, da, cerșim că avem nevoie de bani să supraviețuim,
sau ne oferim corpurile la schimb în multe cazuri, pentru că văd și aici în bar și pe străzi este plin de fete care trec și care ți se oferă unele pe bani, unele aproape pe gratis, unele din nefericire chiar și în schimbul unei mese, frate. Deci tu aici poți să vii să stai cu cineva doar ca să-i cumperi de mâncare, frate. Ceea ce e foarte trist. Și cumva e deranjant că s-a ajuns aici. Nu sunt eu în măsură să salvez o țară, dar e deranjant pentru că se profită mult, foarte mult. I'm ok, thank you. Se profită din partea celor bătrâni în special, care vin aici să-și aleagă fete cu care să-și petreacă timpul liber. Și asta a devenit deja un sport național. Și asta e deranjant. Asta e foarte deranjant la Filipine, lucru care mă face să mă gândesc dacă merită să te mai întorci aici ca turist sau nu, în afara insulelor, unde, da, poți să te bucuri de o experiență de vacanță frumoasă, pentru că Filipine e cunoscut ca având cele mai frumoase plaje cel puțin din Asia. Și mă tot întreb dacă, merită să mai vin aici vreodată, să mai dau o șansă țării astea sau nu? Voi ce părere aveți? Am fost ieri, n-am pus asta pe video, dar am fost ieri invitat la un eveniment unde se vindeau apartamente care încă nu erau gata, urmau să fie gata în 2028. Și știți că genul ăsta de apartamente de obicei sunt mult mai ieftine, se dau la, nu știu, 20, 30 până la 40 la 100, preț mai mic decât cele care sunt gata să te muți. Și ca străin poți să deții un apartament într-o clădire din asta, condominium din ăla. Prețul pleca, repet, fără să fie gata încă off-plan, pleca de la 10 milioane de pesos. O să vă las aici pe ecran și cât înseamnă 10 milioane de pesos, că nu știu exact, pentru un studio, iar un apartament cu 2 camere, repet, off-plan, care nu era gata, ajungea undeva la 30 de milioane, într-un cartier cumva central, dar nici cel mai cunoscut cartier, adică Makati, nici cel mai potent financiar, adică BGC, de aici din Manila. Mamă, dar ce zgomot e, frate, uite, asta nu-mi place deloc în Filipine. 30 de milioane înseamnă mult, înseamnă, dacă nu mă înșel, o să vă las aici prețul, vreo 400.000 de euro, un apartament cu 2 camere în capitală. Ceea ce mi se pare exagerat de mult. Exagerat de mult pentru o țară care este atât de săracă. Și ca să vă arăt, ce va duce undeva la 25, cam așa, de euro pe seară. Aceasta este camera mea de hotel. Baia, scuzați, este un pic dezordine. Baie cu duș aici, chiuvetă, patul nefăcut. Cam așa arată o cameră. Asta nu este ce credeți voi, da? Chiar nu este ce credeți voi, este un ventilator pe care l-a uitat cineva la mine. Cine credeți că l-a uitat? Backpack Your Life. Ia uitați. Este din asta așa, să nu scadă machiajul. Dar e mișto. Are viteze. Bun. Cam asta va duce 25 de euro pe noapte. Și apropo, mi s-a stricat laptopul vechi. Ar trebui să investesc într-un laptop nou. Mă rog, nou la mâna a doua, dar tot e mult. 1400 de euro. MacBook Pro 14 inch M4 simplu cu 1 tera. Nu era o investiție necesară, mai ales în situația mea, dar nu mai mergea cel vechi și a trebuit să scap de el, pentru că nu mai puteam să editez. Pur și simplu nu mai puteam să deschid o pagină web, să scriu ceva, că mergea în reluare. Cam așa a ajuns laptopul meu și cam așa mă chinuiam eu să editez. Bun. Și asta voiam să vă zic, că mă gândeam cum poți să rezolvi sărăcia în țara asta, așa, la nivel național, ca idee de stat. Cred că mai permisiv
un capitalism mai permisiv pentru investițiile străinilor. El e destul de permisiv, dar parcă nu poți să deții pământ ca străin, nu poți să faci foarte multe lucruri ca străin. Da, poți să deții un apartament, cred că poți să construiești ceva, dar mă gândesc că dacă ar deschide țara mai mult spre străini și poate ar scădea un pic prețurile, că e exagerat de mult să-ți cumperi un apartament în capitală, e mai scump decât în București, frate, care, na, România e peste Asia de Sud-Est cu mult. Poate că atunci s-ar mai rezolva lucrurile. Repet, nu sunt un specialist, e doar pur și simplu ideea mea de cum ai putea să rezolvi problemele astea. Mergem într-un cartier acum unde mi-am dorit să ajung de mult, se numește Pasay. Eu le numesc cartiere, dar ele sunt împărțite pe orașe. Practic Manila are 16 orașe care unite formează Metro Manila. Dar eu le numesc cartiere, dar ele cumva sunt orașe. Deci scuzați-mi modul de a le expune. V-am adus în Pasay, în orașul Pasay / cartierul Pasay, cum îl numesc eu. Ce vreau să fac aici? Vreau să văd marea din Manila. Manila are ieșire la mare. Și am fost curios să văd cum se prezintă zona asta, pentru că e o zonă imensă. Dar, cum bine știți, în Filipine unele zone sunt mai curate, altele sunt mai murdare. Și aș vrea să fac așa o tură, ca să-mi fac eu o imagine mai bună sau mai proastă despre Manila, să văd care e situația cu mare aici. Să spunem că ai locuit în Manila și că ai vrea să mergi la mare, fără să te deplasezi pe alte insule, ai vrea să mergi la mare, la tine în oraș. Cum ar fi să vii la plajă într-o zi de luni, că lunea în Filipine este zi liberă. Și am ajuns în Pasay, am luat un taxi, m-a lăsat undeva aici. Zona se prezintă destul de bine. Mă așteptam să fie sărăcia de pe lume. I'm ok, bro, thank you. Chiar se prezintă minunat. Starbucks, tot felul de restaurante. Bineînțeles, asta e zona bună, cu iahturi de lux, unde oamenii au bani. Și contrastele din Manila își spun din nou cuvântul. Unii oameni au iahturi aici, sau unele companii au iahturi, mai bine spus, și alți oameni mor de foame undeva pe lângă. Mamă, vreau să vă spun că e o apă care miroase a pește. Știți voi, zicala aia cu Daily Sugar este pește. Miroase a mine. Minunat totul. Ce terase frumoase. Flexul lui Cristi. Mirosul lui Daily Sugars. Mamă, dar nu poți să stai să mănânci aici, vă spun eu. Miroase teribil. Fără să mă plâng, e realitatea pură. Mamă, dar mereu se construiește ceva, eu nu mai pot. În orice hotel, în orice loc mergi, cât de departe ai fi, apa lângă, liniște totală pentru câteva secunde, apare, frate, un pitic cu flexul dintr-un univers paralel și face ceva. Este destul de prezentabil orașul Manila și destul de frumos, trecând peste toate aspectele negative ale sărăciei pe care le are. În foarte multe cartiere găsești genul ăsta de clădiri înalte, parcuri amenajate cu palmieri frumos aerisite. Da, se găsește și zonă de gunoaie și alte lucruri, dar foarte, foarte multe locuri au zone din astea aerisite drăguțe, care te fac să crezi că Filipine o duce mai bine decât o duce cu adevărat. Ia fiți atenți aici. Frățiorii mei la vânzare. Mă, nici nu știu dacă sunt la vânzare, că pe tarab acolo, niște pește aici. Cineva locuiește aici, cu niște scutere în casă. Doamna asta vinde scoici. Hello! Da. Cam așa e o mare parte din... Cam așa sunt oamenii, de fapt. Uite, mă, plaja de care vă povesteam și pe care o căutam. Bine, asta nu prea poți să o numești plajă, că văd că aici pleacă niște embarcațiuni de astea pe apă. Și cam atât. Mai e o plajă acolo, cred că acolo se poate face baie dacă vrei să vii la plajă. Aici ăștia sunt pescari, bănuiesc.
cu bărcile astea tipice din Filipine. Am ajuns la plajă în Manila, mamă, dar temperatura pe timpul zilei este greu de suportat. În mare parte, dacă vrei să stai în Manila în perioada asta, trebuie să ieși noaptea. Da, trebuie să fii pasăre de noapte. Pentru că pe timpul zilei, credeți-mă, este extraordinar de cald. Fii atent cum îmi ia ăsta mie bani acum. Fiți atenți. A horse in Manila. How are you, my I'm friend? good, bro. How are you? Fine. You blogger? Yeah, Yeah. Where from? Romania. Romania. How long here? 1 month. In Manila or outside? In Manila only. My friend blogger, you know Dalup? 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 No. Australian friend. I'm Romanian friend now. Yeah. You, how long today? Second day or 3 days now? I already have a month. You ready, man? Yeah. Where? In Cebu, Palawan, Boracay? Makati BGC. Huh? Makati BGC, Sagada, Buscalan. Oh, all around, huh? Yeah, see? Oh, very nice. Wangod. Yeah. You know Wangod? You first time In the Philippines? Yeah. No. I've been here before. before. Yeah, you like- Palawan, El Nido, yeah. Where is staying hotel? In Makati. Oh, far away. Yeah. What do you do with the horse? Come on, video. Huh? Come on, upstairs. Ah, Yeah, it's okay. You my friend. I'm your friend. Here, sit down. Ah, give me this. Hai că v-am zis eu cum mă face ăsta de bani. Yeah, video. You take a ride, movie. Video. Take a ride? Yeah, yeah. Where do we go? Yeah, we're looking around. I came from that way. Let's go the other way. Yeah, yeah. No, back. Yeah, go back there. Yeah, go back. To Rizal Park, Intramuros, beautiful place. How much? Yeah. Very cheap. How? Philippine price, 500 pesos. Okay. 30 530 minutes. Yeah, you see how beautiful, oh? Looking around, enjoy. Very nice. Zice că are un prieten australian care e vlogger. Yeah, the look is my friend. Dalok is your friend. Yeah, How old is the horse? 5 years. 5 years. Yeah. How long does it live? Oh, starting morning 10 o'clock, evening 7 o'clock. Oh, Today enjoy, huh? You good guide, huh? Beautiful place, huh? I'm good guy. Yeah. You're good guy. Yeah, go to Chinatown, Intramuros, the president office. The president office. Yeah, open today. How old are you? 34. Oh, my daughter is 41. Your daughter is 41. Yeah, it's the young daughter. Oh, The young daughter. hello young daughter. Yeah. Maybe later. Ah, uite aici e plaja. Yeah, the Dolomite Beach. This is nice beach, no? Yeah. Can you swim here? No, no swimming. No allow? No allowed. Ah, ok. Deci nu puteți. Yeah. Nu puteți să veniți la plajă să notați aici. Nu e legal. Bine, nici treaba asta cu calul nu cred că e legală, să fim serioși acum. Unde ați mai văzut voi un cal aici? Mă, tu ia razna calul ăsta și mă trezesc într-un camion. Is the horse allowed to be here on the street? Yeah, no problem. The horses are timber the road. Ah, no roads. No, Just it's here. okay. The road, no Ah. problem. Same in my country. Yeah, same in country. Wait. Go there. It's the one way. Hai că o belim acum. Good road. Go over there, right? Right, nice? No problem, guys. Băi, e real. Sunt cu calul pe stradă, frate. You good blogger. Thank you. This is unreal. You're with the horse on the street. Yeah, the king of the road. Oh, king of the road, yeah. Yeah, no problem. Go to airport. No Ah, you can go to airport with the horse. Yeah, no problem. Oh, that's a good idea. Tomorrow I have a plane to Boracay. Boracay, oh, very nice. Boracay. Nice beach. Let's go with the horse. Yeah. Tomorrow I meet you. I go to airport. It's morning, it's 6 in the morning. Oh no. The 6 the flight, yeah. Very early. I need to go there at 4. Yeah. Ce facem, mă, domnul ăsta? Asta My e, frate. daughter. Ah, your daughter. Yeah. No boy, lady, Lady, come here.
Adrian. My name is Megan. Se aude o pulă, dar hai. My name is Megan. Reagan. Megan. Megan. Like Megan Fox. Megan. Mea. Hey, enjoy, happy. Happy, good life. You, the tour guide for you. The tour guide for me, yeah. The blogger. You know Daluk, Australia, my friend. No. I know, you told me. Yeah, you know Daluk, Da, blogger. poate mă dă la știri aici în Filipine. Apare turist nebun, mergea cu calul pe stradă și l-au călcat ăștia cu mașina. Acum trebuie să facem dreapta, stânga, ceva. Ia, fiți atenți aici. Fiți atenți aici, treabă. Hai. Good, huh? Good. Air condition. Air conditioned by the window. Yeah. Da, mă, veniți în Manila. E tare. You want to drive? No, I'm not a good driver. I can ride, but not the train. Yeah, the, horseback. yeah. The horseback. I can do it. Yeah. We have the same on the street. Yeah. Same, yeah. A lot of horse. Yeah, in the countryside, not in the capital. Not like here. Nu sunt singurul nebun care și-a luat un cal aici, în Manila. O trăsură de asta. Mai sunt unii aici. Hello. Da, mă, se pare că e practică. Mai face și el un ban. Mi-a cerut aproape 10 euro, vreo 8 euro mi-a cerut ceva de genul ăsta. Evident că eu n-am rest, n-am bani mărunți și nu o să aibă rest. S-ar putea să-i dau mult mai mult. Aia e. Încercăm și noi pe cât de mult posibil să ne distrăm în timpul ăsta scurt pe care îl avem în viața asta. Băi, așa ceva nu se poate, mă. Așa ceva doar aici este posibil sau în România. Bine, în România nici nu știu dacă mai e posibil, că n-ai voie să mergi cu calul prin București, nu? Corectați-mă voi dacă greșesc, dar eu nu mi-am să fi văzut trăsuri cu cai în București. Sau există în centru vechi. Dragii mei care locuiți în București sau care ați fost de curând, există așa ceva în București? O să te plimbi cu calul? Uite, pe ăștia i-a oprit poliția aici, cu mașina. Pe noi nu ne oprește, frate, noi suntem legal. Do you have a driver license for the horse? Yeah. Așa, mă, asta înseamnă să fii șmecher. Să mergi cu calul pe lângă poliție, poliția care opri niște mașini, să nu te oprească. Șmecheria e în Manila. Yeah, beautiful. Yeah, this is beautiful. It looks like the Paris Bridge. Uite, aici trecem, traversăm de fapt pe pod, un râu. Chiar se vede mișto toată priveliștea asta de aici și cu arhitectura asta de pe stâlpi ăștia de iluminat. E fantastic peisajul. Mai e un pod acolo, nu știu dacă puteți vedea de aici. E foarte greu să filmezi din trăsura asta și foarte, foarte gălăgios. Copite de cal, mașini, claxoane, vânt. Cu toate cu microfonul e prins aici, nu face față sunetul. 600 years. 600 years church, like Catholic church? Catholic is one, the rooftop, the old painting. Very Oh, nice painting. You want to see? Beautiful painting. really? Yeah. Inside, yeah. Hai că am ajuns și în piața chinezească, tot călare, sau mai bine zis, stând jos în trăsură. Și aici văd că se vând tot felul de lucruri. Văd că sunt foarte multe restaurante care vând mâncare gătită și în același timp se vând fructe și legume pe stradă. Și cred că o să oprim undeva aici. Nu de alta, dar e de ajuns. Nici nu știu unde mă duce, merg așa și mi se pare interesant oricum să vorbim puțin de China și de zonele astea. Boss, can you drop me somewhere here? What? Can you stop somewhere here? I want to walk. Why? Is the tour guide here? Yeah, it's enough, it's enough. 2 hours the tour guide here, the minimum. No, it's enough. The minimum 2 hours. Yeah, I want to stop here. I'll pay you the same money, don't worry. I just want to film here more. Okay, you pay 1,000 the tour guide. Deci ăsta mi-a zis 500 inițial și acum vreau 1000. Yeah, thank you. Thank you, no worries. You enjoy, yeah? Yeah. Thank you. You're good, huh? Daily Sugars on YouTube. Yeah. See you Bye. Ah. Next time, huh? next time. Bye bye. Bye-bye. Da, mă, v-am zis că e cu țeapă. Așa fac cu toții. Mi-a zis 500 și după aia că nu 500 doar ghidul, dar 500 și calul sau vrăjeală de genul ăsta.
Aia e. M-am urcat, știam că o să-i dau 1000 oricum. Mă așteptam să-i dau 1000. Care înseamnă nu puțin. Nu puțin deloc, vreo 17 euro. Toată treaba asta, da, da. Ce să fac acum? Am cerut-o, mi-am luat-o. Voiam să vă arăt un pic așa ce se găsește pe aici pe la market. Deci eu am stat o oră și i-am dat lui ăsta 1000 de pesos. Și el zicea, nu, că minimul e 2 ore. Și zic, păi nu vreau 2 ore, îți plătesc cât ai cerut. Zic, ca bine. Uite, din astea de calamar, brocoli. Ce mai găsim pe aici? Bijuterii. Mă rog, toate chestiile astea pe care le găsești în toată Asia. Deci astea nu mai sunt o minune pentru nimeni de mult. Sunt doar niște lucruri banale pe care le găsești peste tot. Mamă, dar ce haos este aici. Să stă la cozi, frate, să cumperi ceva de la orice restaurant. Ia uite-ți aici coadă, mai în față coadă. Tot este coadă. Și dacă mă uit așa, nici vânzătorii și nici clienții nu sunt chinezi. Cel puțin așa la prima vedere. Majoritatea par de aici, din Filipine, localnici. Dar cam așa e peste tot, din câte am văzut. China, Chinatown, orășelele mici din China, nu prea au atât de mulți chinezi. Nici în Bangkok n-am văzut mulți chinezi, nici aici nu văd. Na, ce să zic. Chinezii stau bine la ei în țară. Aia care au avut noroc și au rămas acolo și n-au murit de foame și n-au emigrat, stau bine. Aia care au emigrat acum 40-50 de ani, aia și-au mai deschis așa câte un business, câte una alta, au alte cetățenii de acum, aia nu prea se mai întorc. Așa de curiozitate, vă interesează cât costă aurul aici? Hello. How much is one gram of gold? 4,6. 4,600? 18K Saudi. 18K. Just the pure gold, not the jewelry, no? Pure gold, not the jewelry, no? 18K. 18K. Okay. Thank you so much. Have a good day. 4600 gramul. Vă las aici cât înseamnă. E mult sau e puțin? Mamă, deci zici că e copy-paste așa toată zona asta. O bucată luată și mutată în altă parte așa. Deci totul arată identic. Culmea e că e și mult mai scump decât în China. În tot Filipine e mai scump decât în China, da? În special și Chinatown-ul de aici e mai scump decât în China reală. Mamă, ce e și aici, frate? Faza e că foarte mulți dintre ăștia dorm pe străzi, mă. Au cartoane așa și dorm sub clădiri și stau pe aici și cerșesc lângă muncitori, oriunde apucă și ei să găsească un spațiu de ăsta. Știu, e trist, dar asta e realitatea. Sunt foarte mulți care stau așa în față la supermarket și îți deschid ușa ca să le dai și lor niște mărunțiși când pleci din supermarket. Deci este o biserică, dar nu e aia de care mi-a zis fostul meu ghid cu calul. Dar văd că e altă biserică. Vă mai duc într-un singur loc. Stați să-mi iau și asta și un taxi. Vă mai duc într-un mall. Se numește Mallul Venețian. Și este ca în Veneția. În mall. E ultimul loc pe care vreau să-l văd de aici din Manila înainte să plec spre Boracay. Hello. Hello. Adrian? Yeah. Mamă, fac 100.000 de ani cu taxiul ăsta și mai costă și vreo 10 euro, așa ca idee. Foarte scump taxiul aici în Manila dacă vrei să te deplasezi pe distanțe lungi. Mamă, și fac o oră și 8 minute. Nu e scump, pe distanța asta nu e scump. Am greșit, iertați-mă. Fiți atenți, dragii mei, unde am ajuns. Am ajuns în Veneția. De fapt, am ajuns într-un mall care se numește Venice Grand Canal, de aici din Filipine. Și eram curios cum se prezintă această locație. Hai să facem așa o tură. E cam ultimul lucru pe care vreau să-l văd de aici din Manila. Uite-l și pe Spider-Man. Pe ăsta nu voiam să-l văd, dar da. E inclus la și altele. Uite și pe tipa asta cu mască, așa ca în Veneția. Ce tare. Da, mă. Și cam după toată experiența asta cu Manila, o să vreau să merg puțin în Boracay, că n-am fost niciodată în Boracay și mereu mi-am dorit.
Mâine dimineața la ora 6 am un avion și următorul video va fi de acolo, bineînțeles. Ce vreau să vă mai spun? Un aspect foarte, foarte important la care mă tot gândesc de ceva timp, dar nu eram sigur dacă să-l fac sau nu. Și acum o să dau curs, să văd cum merge, dacă merge. O să vreau să fac, de fapt o să vă las aici link-ul, să vedeți despre ce este vorba, o pagină de Patreon, unde să postez conținut diferit față de ceea ce postez pe YouTube. De ce fac lucrul ăsta? Pentru că pe YouTube, YouTube-ul de fapt a devenit mult mai strict, conținutul de acolo nu mai este lăsat, trebuie mult mai cenzurat. Ultimul video care a ajuns, nu știu, pe la 150.000 de vizualizări, acela cu viața de noapte, este demonetizat din start pe tema că e conținut sexual de la început până la final, ceea ce este, dar mă rog, are o decență și o limită, dar YouTube-ul nu vrea să treacă peste acest aspect și trec pentru un tunel acum. Și o să fac o pagină de Patreon unde o să postez genul ăsta de conținut cu viață de noapte pe cât de mult posibil. O să vă las aici un link, o să postez primul video pe Patreon, o să fie deschis, poate să-l vadă toată lumea despre ce este vorba și de ce, dacă vrei să mă susții, de ce să mă susții și dacă vrei să mă susții acolo. Aș fi făcut-o aici, la membrii de pe YouTube, dar, cum vă spuneam, unele videouri nu pot fi postate nici măcar pentru membri, pentru că YouTube zice că conținutul este mult prea tabu pentru noile politici pe care le are. Așa că Patreonul e mult mai permisiv. Pe lângă asta, YouTube Membership o să rămână pentru cei care doresc să vadă vloguri care vor fi postate doar pentru membri. Însă, vlogurile cu conținut mai dichisit, mai de noapte, nu vorbesc aici de conținut sexual, nu o să fac niciodată asta, dar conținut de viață de noapte, conținut cu camera ascunsă, conținut care o să fie postat doar pe Patreon și acolo o să las, pentru cei care vor să susțină treaba asta și să vadă mai mult, acolo o să las și un link la un grup privat de Telegram care va fi pentru cei care se abonează acolo. Repet, detaliile vor fi postate pe link-ul din Patreon, link pe care îl găsiți în comentariile acestui vlog. M-am gândit mult dacă să fac treaba asta sau nu, dar se pare că este cazul să o fac. Pentru că mă limitează YouTube-ul, mă limitează partea de membership. Membership-ul de la YouTube ia 30% plus încă 30%, ia undeva la 60% bani din membership. Și na, e din ce în ce mai greu să susțin 100% din banii mei tot acest conținut, având în vedere toate costurile și toate chestiile care apar. Laptop, camere, se mai strică, se fură, devine greu și aș vrea cumva să reușesc să susțin conținutul ăsta și cu surse alternative, cum ar fi genul ăsta de Patreon. Momentan e Patreon, poate la un moment dat o să fie un site personal, nu știu cu siguranță. Dau curs, văd cum merg lucrurile acolo, o să postez 2-3 videouri pentru început. O să iau unele și de la membri de aici care au legătură cu tematica conținutului de noapte, pe care le-am puse doar pentru membri. O să le transfer și acolo, ca să fie așa cine vrea să vadă și ce a fost în trecut. Și o să filmez un pic mai mult conținut de viață de noapte, special pentru aia. Pe YouTube nu va mai exista deloc, pentru că, din păcate, YouTube nu permite lucrul ăsta și trebuie să mă conformez politicilor ca să pot să exist pe această platformă. Așa că, da, uitați-vă acolo. Până una alta, ăsta este mall-ul în care am intrat. Are zona aia afară acolo de canal venețian. În rest, aparent, e un mall normal pe câteva etaje și cam atât. Ia fiți atenți ce frumos trece un avion pe acolo. Și aici jos este Veneția, mall-ul venețian. Da, e drăguță treaba asta. Poți să te plimbi și cu gondola, aparent. Nu știu cât costă, n-am găsit pe nimeni să întreb. Nu cred că este scumpă, nici foarte ieftină. Cred că e un preț acceptabil acolo de... Cât e în Veneția? În Veneția e vreo 150 de euro, nu? Să te plimbi. Aici bănuiesc că nu e mai mult de 20 de euro. Uite, de curiozitate o să încerc să
întreb ca să vă faceți și voi o idee și să vă las informația asta în cazul în care vreți să știți cât costă să te plimbi cu un gondola într-un mall pentru câteva minute. Ia stați așa să... Dar nu știu unde sunt ăștia care oferă genul ăsta de tururi. Dar e drăguț, îmi place aici. Chiar e foarte mișto. Uitați ce mișto scrie Burger King acolo. L-au integrat așa în stilul ăsta venețian de clădire și scrie acolo și în spate, practic, este magazinul unde are logo, dar în fața aici a rămas așa, antic și în stilul ăsta venețian. Da, îmi dă un vibe așa de, dacă mă uit încolo, îmi dă un vibe de zona fântânilor de la Dubai, de acolo, de la Burj Khalifa. Hai să elucidăm misterul. 500, dar trebuie să fiți minim 4 persoane. So if I'm single, how much do I have to pay? 2000? 2000. Ah, ok. Thank you. Deci 2000 de pesos dacă e singur, dacă ești 4 persoane, 500 de persoane. Că trebuie să fii minim 4. Și aici este un fel de salonul de așteptare pentru cei care au plătit biletul. Să te plimbi pe aici. E mișto, chiar e mișto. Dacă era 500, m-aș fi plimbat singur, dar 2000 e mult pentru mine singur. Să mă plimb asta 10 minute să filmez două chestii, știi? Nu e atât de mare, te plimbi așa în jurul acestui sens giratoriu și te duci, traversezi un pic în partea cealaltă and this is it. C'est la vie. Cum se zice la italiano? Asta e viața. Sau asta e, cum se zice, pana mea, spraf cu limbile străine. Cam asta e doar un mall. Am venit să mă conving cu ochii mei că există locul ăsta. Mi-a arătat cineva poze și am zis, mamă, ce mișto e. Credeam că e mai spectaculos de atât. Nu mai spectaculos, că spectaculos este. Mai mare. Un pic mai mare credeam că e, dar se pare că atât s-a putut. Luăm un taxi înapoi spre casă. De data asta iau o motocicletă. Am vrut să iau o motocicletă și când am venit aici. Faza e că mi-era atât de cald și eram transpirat și am zis că pe motocicletă o să nebunesc dacă stau. Așa că, cred că ăsta e. Așa că am luat mașină. Și acum o să iau o motocicletă înapoi spre casă și vorbim acolo. Uite, băiatul ăla cred că mă așteaptă acolo. Fiți atenți ce mișto e arhitectura acestui mall pe din afară, înainte să plecăm de aici. Cam așa arăt eu acum, în momentul de față, zici că sunt albină. Diferența dintre un scooter și o mașină la preț e de vreo 4 ori mai mică. Deci dau acum 100 de pesos și când am plecat de acolo, bine, și distanța era mai mare, dar am dat 600 și ceva.